Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod. În acest episod vă face Minecraft cu Molotov Salut. și cu Andrei. Salut! Și haideți să începem. Hai, unde hai? Care hai? Uite! Lasă că vreau să fac eu glumă. Vă mă auziți? Nu. E bun. Unde v-ați dus? Am rămas aici, în pădure. Încerc să fac ce am nevoie. Piatră. Ai nevoie de creier. Aha. Bă, deci Andrei până la urmă ai oră sau nu? Eu nu știu, habar n-am. E bun. Mai încercat. O, mă, după ce că nu faceți? Ce faci, mă? Mașina de spălat trăiește mai mult cu calcul. Ce, că e reclama aia de 7 ani și încă popun. Chiar că. Ce Exact. învechiți, ce învechiți suntem, of. Of. Bă, și mie mi se părea că târnăcopul de diamant sparge greu. Dar Ce ce? zic? Crește mai mult cu? Calgon. De tot. Cu apă. Da. Ce mai bun. Cu pălincă! Mamă, mamă, câtă mâncare doar într-un loc. Animale? Multe. Multe aminale. Aminale de alea. Am luat film. Ai lag? Gata. Bă, Da. Da. Lag ce-ai? N-are lag. Creierul lui. Nici ăla. N-are așa ceva, deci n-are cum să aibă. internet cu porție. Ce faci? Internet cu porție. Ah. Și când ai cel mai mult? Știam? Când ai cel mai mult? Seara. Fix când e rețeaua încărcată. Exact. Dar pe la mine e pe invers, știi? Da. Păi ce tu ești? La mine care... Da, și ziua sunt copii online. Da, corect. Corect. Pe mine nu mi-afectează la netul. Nici pe mine. Da, eu care am ultimul pachet de la Digi. Bravo. Bravo. Da, mă, dar nu mi-am făcut figuri de până anul ăsta. Mamă, câtă mâncare am. Mor porcipigul. Aha, am avut și târnă ăsta. Bă! Da, bă. Ba nu. Scuze. Nimic. De ce, bă? Vezi dacă spui asta. Da, așa te văd. Bai, dacă e pe inventory. Da? Știi Am cum? înțeles. Să nu se întâmple iar Gata. tulbulențe. Neîntâmplate. Ce-ai că? Cum dau în tastatură, dau și în mouse. Creier. Ai spus-o mai bine tu ce ai. Bă, dar nu, că eu am ceva, eu nu apăs direct click. Eu ridic degetul și îl trântesc așa pe click. Așa și eu. Animale. Să mor. Nu știu de ce, dar... Animale. Mința. Nu știu, sunt normal. Ha. Sigur. Hai să zicem. Să
Sperăm că da, să zicem că nu. Am găsit niște moduri de arme, și ca nu mai erau pe Minecraft. Da, bă, le-am văzut și eu, gen. Și pe TikTok și pe ăsta. Ah, vedem că faci mișto. Văcuță. Uite bă, dă-le vulpi. Mănâncă-le coada. Mănâncă-le-ai? Coada. Mănâncă-le. Ok. Trebuie să nu faci prostii cu ele. Să ce să iei? Faci prostii cu ele. A, uite țăranul. Ce mă gândi băiatul ăsta. Da, știu, nu? Bă, nu mă luați de mine. Poate ce? Noi? Poate îți dau contul de Instagram și te jură lumea. Hai că doi ori. Ai, eu bun. Doi abonați. Și rășcelea tot de la noi. Să vezi dacă e și bine eu că mă uit. Ce? Ce? Cine? Ce? Nu Cine? știu. What? Am cunoscut. Nici eu. Nu văd. The fuck? N-aud. Nu cred. Spală-te. Mă dor ochii ca... Bă, mă dor ochii că am vorbit molotov prea mult. Ce? Că ce? Mă dor ochii că ai vorbit prea mult. Am înțeles. Bă, sparte pe urechi, nu mai Mă auzi. dor urechile când te văd prea mult. Da. Bă, nu stai că n-ai zis-o bine, A, faci. nu! Mă dor urechile când te văd pe YouTube. Nu, mă. Spală-te pe eu ca să te aud mai bine. Pe ochi? Fucking shit. Vreau cobblestone. Vrei, bă, dai. Oh, nu, shit, m-a prins. Nice. Uite aici îmi fac casa. Bă, unde sunteți? Da. Noi mai știm? Exact. Să supraviețuim! Da-te pe la retardele ăsta. Ce? Ce? Cine? What? Cum? Cine? What? De ce? Ai că nici n-am ajuns de unde am plecat cu ăsta. E prea genial ăsta, Eu am bă. evoluat, eu am plecat, eu sunt ok. I'm ok, bro. Nici eu. Unde dau-te pe la ăsta, poate ieși el undeva mai departe când îl văd că e încă acolo, la început. E clar. Ce faci, mă? Jackson nebunul. Ce să nebun. Oh, mărdeauri, e bun. Aia mea! Gata, scuze, nu-ți mai fac. Am găsit loc de casă. Auriți-ți dinți în gură. Te-ai prins? Că sunt galbeni. Da, m-am amuzat. Bă, de ce mi-ai dat pe gâții, mătii? Mi-am pierdut și crafting table-ul și furnalul. Lasă, frate. Voi în apele. Uite, frate, câți copaci sunt aici și tu îmi zici mie de un crafting. Amărât, Am dat sărac. la mai important. E important, era primul crafting făcut de Era tine. primul crafting, de exact. Era la Da. Bă, dă-ți mai de aici. Cred că puneai mâna pe el și se dărma tot. Chiar. Care dorme? Eu, Care are pat. Eu, stai. Cum să zic? N-avem niciunul. eu am. Tu să taci. Eu am, el care vine spre patul meu. Bă, dă-mi Ia lui, mă, ce ai? Da, bă, of, cum am îndrăznit așa ceva. De aici ori de lipatul. Of, leleu. Lelelelele. Da, bine. Cum se știu. Ce ai? Dar stai, bă, că l-am Bă, pierdut. marș! Gata, te-am pierdut și eram singur. Pac! Bă, Ce, ia, arată sabia pe Arată, care... prind! Arată sabia. E cumva... Bă, ce prost ești. Încep de la 2. A, da? Bă, m-am uitat la 9A. Și tu ce ești? Pregătitoare? B. Și tu ești pregătitoare? Am la 5-a. Ah. Mamă. Bă, ăștia Da, bă, el panicat. are rost corigent. Măcar. Zic, bă, nici ori nu ne-ai dat. Sigur. Cum zici tu, adică... Hai că nu ne minți tu pe noi, taci acolo. Da.
Pe cuvântul meu de mincinos. Pe cuvântul tău. Pe cuvântul tău de cercetaș. Exact. Aoleu, încă am alea în backpack. Hai că le am. Da. Hai că nu le ai. Le aruncai. Nu le am. Poză. Hai de pot. Imediat, frate. Nu ai, bă, că nu mai. Am glumat. Hai că te cred, bă, te cred. Hai. Da. Cade în cap. Ce Mamă. amuzant. Pe cuvântul tău de mincinos, Molotov. Pe cuvântul meu de mincinos. Ce gluma. Ce glumată e fata asta. Cine e Andrei? S-a dat de gol, bă. Tu ești, Andrei. Da, citește, Andrei. Cum să vă zic eu, vouă doi? Andrei 1, Andrei 2. Andrei. Ma... Eu sunt primul, Bă, gen. se- Eu sunt primul. Da. Dacă ăla e mai mare ca tine, n-am zis. Nu e, bă, eu zic de pe Bă, la server. primul, bă, ce ai, ești nebun? Eu zic de pe server, terminal. Da, bă, da, care server? De pe PH. Foto... Shop? Da, Photoshop. E bune că eu așa zic. Mă bag puțin pe Mă Photoshop. jur! Mă bag puțin pe Photoshop. Nu durează mult. Hai să schimbăm subiectul. Haide. Sau... Da. Acum ce oră am? Ar fi bine să schimbăm de... Bă, nu știu, bă, dar mie, bă, vă place biologia? Da, frate, o iubesc, ce? Ăsta, Andrei, tu? Andrei 2! Oh, Îți place biologia? nu mă, nu. Ție nu-ți place Cum, mă, nimic, nu iubesc, îți ca place noi. pauză. Cea mai bună materie. Da. Durează și mult. Da, bă, asta e, bă, asta Da. mă frică, că durează prea mult pauza. Bă, acum 10 minute parcă trec imediat. Bă, da, atunci mai de mult. În clasă Gen, pregătitoare. înainte să ne bagă... Nu, înainte să ne bage pauzele gen în oră. Băi, veri, parcă era timp în pauză de... Nu știi când se termină pauza odată. Și 10 minute erau cât 70. Hai că... Hai că... Mamă, ce peșteră! Vreau să zic eu. Alo, vorbește frumos. Dar ce am zis? Rasistule. Am zis este o peșteră. Alo! Țăranul, dă like. Păi nu da like. Bă, mor cum am murit și pe serverul trecut. Mi-a venit draci. Îți dau TP la mine. Nu, Gata. am găsit diamante. Da, frate, ce? Și vezi acum în chat. El cu târnăcop de fier. De fier. Nici de fier. Ah, Mi-am dat dacă singur eu. dacă ești prost. Mă doare maxilariu. Eu mă aventurez în peșteri. Au. Da, peștera care... Tac. Și nu mă enervez și uite un schelete și mor. Mor, chiar că... Bă, Ai mor, dacă mor. Of, pește, ai murit și ai plecat. Tu la mine în cufăr ai să stai. bă, cum dau? Dă keep inventory true. De dat. Și să te pună dracu Vrei. să nu fie. Era da. Am mai dat odată. Parcă vezi că acum s-a dezactivat. Am mai dat odată. Acum s-a activat. Dacă dau acum kill. Așa. Cine? Bă, dar ați dispărut, bă, animalelor. Îți dai seama. Păi dacă mi-ai zis să plec. am plecat. ți-am gândit. Of, prietene, te rog, ia altă mla. Bă, ne găsim loc de casă sau nu? Am făcut rost de îngrășământ de la pește. Am murit piștile. Da, facem loc de casă, ne găsim. De dele. Uite, oiță, mori, n-auzi! A, nu, că e cu familia ei, o las. Mhm.
Molotov peste 2 secunde. Bag cuțitul, bag sabie. Da, vaca asta n-are nicio scuză să nu moară. Sau porci ăștia. Oh, uite-l pe Andrei. Când ai ajuns? Nu, că e copilul mic acolo, lasă-l să fie toată familia. Minciună. Nenorocitule, să-ți fie rușine. Ce copil mic e tita mai grăsanul de 100 de kg. Unde-i dispărut? Prietenul meu mirositor. Ei! Bă, am ceva pentru tine, băi. Molotov. Ce ai ceva pentru mine, Molotov? Ia. Îți place? Nici nu l-ai luat. Nu vrea de nu-mi place. E un cadou foarte mult. Să nu mai îmi faci cadouri. Unde ne fac eu în casă? În apă. Vrei? Da, bă, fără mișto. Avem mult de făcut, dar putem. Vrei, mă? Nu vreau. Ha? De ce să nu te mint? Vreau, Hai. de ce să nu te mint? Haide. Fără mișto. Da, mă, dar avem unelte necesaristice. Păi ce ne trebuie? Unelte. Ce unelte? Unelte. Păi Bă, aici da. mâncare dacă ai nevoie. Și dacă ai mâncare. Nu, n-am. Omul omoară porcii, dar n-are mâncare. N-am luat mâncarea, frate. Să-ți fie rușine, l-ai omorât și degeaba. Păcat. Asta zic. E un porc urât. Tan-tan-tan-tan-tan. Tan. Deci facem casa sub apă, da? Da, frate. Bă, uite sat aici. Da, bă, îl văd și pe mapă și eu nu mă uit. Ce prost ești. Îl vedeam eu. Cine știe când? Îl vedeam. Ce mai contează? Când? Bine, știi care e chestia? Că nu e absolut nicio... O casă nu e, bă, una nu e. E, nu. Ba da, uite-le aici. Dacă am găsit casa, Am ești găsit. prost. Nu știu că sunt casă, dar tu nu, că nu, Benten. Benten. Ten Dă ben. să papă și eu ceva, că mi-e foame să te moară. Bă, am avut lag. Mult. Da, mă. O împărțim fătrește. Da, Frațești. frătește. Numai frătete, nu fac. Să mănânci pământ, bă, de seară. Uite coccilași de ăștia. Mănânce. Nu, că nu sunt canibal ca tine, canibalule. Copil la rotisor, mare. L-ați auzit? Da? Hai copilul. Mrrr, ta. Mrrr, ta. Mrrr, ta. Bă, Jack, nu, nebună, tu ce cauți aici? Vezi că ești pe mut. Dar de ce furați? Da, bă, nenorociților. Jackson, ești pe mod, bă! RBG. Sper că ai intrat la oră, bă. Da, știu. A, nu știe, bă. Euro. Nu ești tu, auzi. Câți euro se strâng din vizita respectivă? Minim 4 milioane de euro. Bă, și unde era casa? Ei, n-am. Că ești casă. Unde era bă lacul? Că ne-am pus mâncarea și alea acolo. Uite aici.
Nu știu unde te-ai dus tu. La măta m-am dus. Păi eu sunt aici, dă-te pe. Care e aici? Bă, astea sunt ale mele! Așa și? În care mea? Nu fără nimica. Dar ale mele unde sunt? Uite-le acolo în față. Uite în față. Gata frate, că nu ți-am furat nimic, am pus și eu alea acolo. Te bat. Of, că te ia mama. Acestul ăsta e al meu. Ha. Ha, și asta doar ale mele. Ha. Bă! Am eu itemele înapoi și plec. Bă, ăla era al meu, l-am pus acolo! Gata frate, scuze-mă, am greșit. Și da... Las că nu mai e nimic al tău, gata. să Fugi, vezi. hai, fugi, fugi, fugi. Ia. Așa. Că Ăsta nu mai era. știam ce am aruncat. Hai, plec. Acum. Plec chiar. Nu zici tu mie să plec. E, nu. Plec. Nu vreau. Bă, vin locuitorii la noi în sătuc. Bă-te, De ce, frate? că ne fură. Nu ne fură. Că e ciorditori. Și le bălă bli bla bli blum blab. Că e satul Robin Hood. Fură de la bogați și de la săraci. Fură de la săraci și de la bogați, pardon. Da. Ce mă, tu n-ai ascultat, tu n-ai ascultat poveștile de ăsta? Nu, m-am uitat la desene. Sau așa, nu te uitai la desene, n-ai văzut, Mult. n-ai văzut dacă el zi, fura de la Da, săraci și fură de de la săraci, da. Da. Vreau să... Mi-am luat un os în mână și am vrut să îl mănânc și am dat click dreapta. Nu e ceva normal. Știu. În viața reală mănânci oase? Nu. Deci atunci de ce vrei să mănânci un os? Nu știu, am văzut că e acolo și am să dau treia click dreapta. Haide, ce-ar fi să mănânc un os? Da. Măr, poate și de la un schelet expirat. Ma, ce-ai gândit-o, băi, băiatule? Brr, ce frig e afară. În Minecraft afară. Ma. Hop, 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 hop. Of, deșteaptă ești. Eu cred că mă apuc de casă. Păi aia zic. Hai să facem. Păi ce stăm amândoi? Da. Da? Și cu retardele ăsta sau fără el? Nu, fără. N-ai nevoie azi. Nu ai de aia, dar el are imaginație. Ah! Eu vă dau o clasă, l-a făcut clase. Da, să-mi dai clasă. Dar totul rămâi corigent. A, uite. Ia. Corigentule. Am rupt space-ul în 4. Da, Andrei, da, chiar ești în măsură să vorbești. Bă, pitic de grădină. Ca ce-l faci pe ăsta corigent? Tot Da. el, nu și-ai de sub clanță, tot eu pitic, ai bun, bă. Ăsta seamănă ca Pain. Dar chiar bă, ai și înălțimea lui Pain sau ești mai înalt? Sunt mai înalt. Hai că... Să nu Gata, exagerăm, cu da. discuțiile. Eu am Hai să înălțimea lui suntem prieteni, Pain. nu trebuie să ne minți. Bă, Domnul Pain. eu am înălțimea lui Pain la momentul ăsta. Da. Sărăc eu. Și creierul cui?
La câinele tău ăla de gardă. Ăla de pază, ăla, fioros. Ăla, da. Că mi-e frică să mă uit la el doar. Și mă uit prin telefon. Da, apoi în viața reală, îți dă clasă câinele ăla. Doamne, păi mor. Îți dă clasă câinele ăla. Ce clasă că îmi dă dita-i pumnul în gură? El care are răbuțe. Da, jur. Nu e, bă, el îți dă palme, îți dă pumni, îți dă de-astea. Îți dă dinți în... Iron! Mamă, frate, ce ironistic ești. Tot el care vine acum să-mi fure Iron. Bă, și cum facem să nu mai intre apa în casă? Bă! Ia bă, ce vrei? Ce vrei? Andrei, Hai că încheiem și episodul acesta aici. Revenim episodul următor cu, cred că cu casa făcută. Salutare!